Peisaj mai puțin obișnuit în Hawaii în luna iunie. Un strat de zăpadă de aproape 20 de centimetri acoperă cel mai înalt vârf muntos din statul american, spre bucuria amatorilor de sporturi de iarnă, care nu au ratat ocazia de a profita de ultima și neașteptată zvâgnire a sezonului rece. Și-au luat plăcile de snowboard și au alunecat cu chiote și strigăte pe pârtie improvizată de lângă observatorul astronomic. Dovadă că în Hawaii, unde sezonul estival începe la 21 iunie, vara poate fi uneori ca iar. Iar acum